nou video. În vlogul de azi vizităm Andriache, portul orașului antic Mira. Ajungem într-o are protejată unde vedem flamingo și vedem și o altă plajă din Demre. Ruinele portului se află la 5 km de centrul orașului Demre. De la cazare am plecat pe jos spre zona portului. Am vrut să mergem aici nu neapărat pentru ruine, pentru că de când eram în Turcia văzusem multe situri arheologice într-un timp destul de scurt. Nu voiam neapărat să mai vedem încă un sit. Voiam să mergem în zonă pentru că lângă situl arheologic se afla Demre Bird Paradise, o are protejată pe care ne imaginam ca un fel de mică deltă unde speram să vedem păsări și totodată lângă se afla și a treia plajă din Demre. În videourile anterioare v-am povestit despre plajele Șuluclu și Tașdibi, iar astăzi vedem a treia plajă din oraș. Drumul până la situl arheologic era foarte frumos de parcurs pe jos, pentru că, la fel ca în alte părți din Turcia, cam peste tot sunt trotuare. Indiferent că ești în centrul orașului sau la marginea orașului, sunt trotuare și astfel nu e o problemă să mergi pe jos distanțe destul de lungi. Când am ajuns la intrarea în sit, am văzut că acolo scria Muzeul Civilizației Liceene și inițial nu era clar dacă acela sit e pentru portul Andriache sau și pentru muzeu. După care, când am intrat și am luat biletul, ni s-a spus că în prețul biletului sunt incluse ambele obiective. Atât situl vechiului port, cât și Muzeul Civilizației Liceene. Inițial nu am vrut să intrăm pentru că, așa cum v-am zis, nu voiam să mai vedem alte ruine neapărat, dar ne-am dat seama că venind dinspre Demre, ca să ajungem în area protejată de care v-am zis, trebuia să intrăm prin situl arheologic, așa că ne-am luat biletele de intrare. N-au costat mult, un bilet a fost 20 de lire, adică undeva la 3-4 lei de persoană. Andriache a fost portul orașului antic Mira din Licia, așa cum v-am mai spus. Situl arheologic cuprinde ruinele unor băi romane, o agora, o biserică, o sinagogă și nu a rezistat foarte bine în timp. După ce am ajuns în agora, la un moment dat am văzut o intrare care inițial nu știam ce e, nu știam dacă să coborâm acolo sau nu. Nu vrei să te bați? Mă bag dacă zici tu. Era o încăpere subterană, un rezervor în care era depozitată apa pentru alimentarea orașului în caz de asediu. Din engleză s-ar traduce ca cisternă, doar că nu știu dacă
pot să o numesc așa în limba română. Astfel de rezervoare subterane din antichitate au fost descoperite în mai multe locuri și în Istanbul există unul mult mai mare decât ăsta. Asta chiar s-a păstrat. Uite, toate arcadele astea. Pentru noi era prima dată când intram într-un astfel de rezervor și de asta inițial nu știam ce e acolo și dacă putem să coborâm sau nu. Era și foarte lumină afară și când ne uitam în încăperea aceea întunecată, ni se părea că nu e lumină deloc. Perioada de glorie a portului Andriache a fost în timpul domniei lui Hadrian. Din ce am citit, grâul importat de Imperiul Roman din Egipt trecea prin acest port. Cea mai importantă rămășiță a orașului antic Andriache este Hambarul, cunoscut și sub numele de Hambarul lui Hadrian. Astăzi, Hambarul este restaurat și în cele 8 săli ale sale găzduiește Muzeul Civilizației Licene. Muzeul Civilizației Licene prezintă artefacte și tot felul de descoperiri arheologice din întreaga Licie și sunt împărțite pe diferite perioade ale acestei regiuni istorice. După ce am vizitat muzeul, ne-am îndreptat spre portul antic, locul unde erau ancorate bărcile. Portul a fost colmatat. Depunerile de aluviuni au închis accesul spre mare și de asta în timp și-a pierdut din importanță și în cele din urmă a fost părăsit. Astăzi acolo e o zonă mlăștinoasă, sunt rămășițele unor bărci și am găsit și o testoasă. Dar se mișcă destul de repede. Din zona vechiului port am tot înaintat pe o potecă și ne-am dat seama că suntem deja la rezervația de păsări. E un fel de mică deltă în care se pot observa specii de păsări. Păsările migratoare se opresc aici pentru că găsesc un habitat favorabil. Cea mai bună perioadă pentru a observa păsările este primăvara și toamna. Și eventual e recomandat să ai un binoclu ca să poți să le vezi bine. Noi nu am avut și ne străduiam să le vedem prin lentila aparatului foto. Pe lângă rațe sălbatice și cormorani am văzut și 4 flamingo. Știu că nu îi vedeți pentru că pe video sunt prea mici, dar o să inserăm aici câteva poze. După ce am admirat zona cu rezervația de păsări, am ieșit pe partea dinspre drum, practic nu ne-am mai întors prin situl Andriache. Aici erau foarte multe bărci ale localnicilor, bărci pe care ei le reparau pentru a fi pregătiți pentru nou sezon de vară, când urmau să iasă cu ele pe mare. Da, și astăzi zona vechiului port e folosită ca un debarcader. E punctul de plecare al multor bărci care organizează excursii.
Drumul ducea spre plaja Caiaczi. A treia plajă din Demre, pe care o văzusem pe hartă și la care voiam să ajungem. E o plajă întinsă, are aproape 1 kilometru lungime, e cu nisip și e o plajă protejată pentru că e unul dintre locurile în care țestoasele careta își depun ouăle în perioada iunie-iulie. Plaja are intrare foarte lină în apă. De asta plaja e cunoscută ca o plajă potrivită, în special familiilor cu copii mici. E genul de plajă unde vii pentru liniște. Din ce am auzit, nici în sezon nu e foarte aglomerată pentru că e o plajă izolată, să zic. Orașul e la 5 km distanță, vii aici fie cu mașina personală, cu taxi sau pe jos. Ce-ai găsit? O iau. La capătul plajei este un râu limpede care se varsă în mare. Aici am văzut și prima careta. Dar nu știu dacă mai scoate capul. Ar fi drăguț să mai iasă un pic. De fapt, este. Și avea un cap uriaș. Da, da. Trebuie să iasă să respire, nu? Da, da. Nu a mai ieșit. Uite. Uite capul, oare o să se vadă? Peste pârâul care se varsă în mare, chiar acolo pe plajă, este un mic podeț. Pe acolo se găsește traseul Licenway, de care vă spuneam în vlogul cu Demre, când am urcat la Castelul Bizantin.